Bună, Vărsător, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei cu care ai de a face și în același timp și ale tale. Vom extrage și răspunsuri pentru alte întrebări care au nevoie de răspuns în funcție de direcția în care se îndreaptă citirea, așa că puteți să luați pentru voi ceva de băut și haideți să începem. Acestea fiind spuse, invoc aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și prea puternici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun și vreau să văd pentru voi care este mesajul din partea îngerilor romantici, mesaj pentru voi din partea îngerilor romantici, ce fel de dragoste împărtășești tu cu această persoană. Foarte dur. Unrequited love, iubire neîmpărtășită. Nu există suficientă atracție sau chimie pentru a păstra această relație. La baza pachetului, ce avem aici? Retreat. E timpul să te deconectezi de lume, retragere. Interesant pentru voi, Vărsător. Nu mă așteptam. Da, cineva parcă are nevoie să își oblojească rănile, să se retragă. Și hai să văd cine ești tu în această conexiune pe care tu o împărtășești. Cine ești tu? Lupa. O persoană care vede adevărul așa cum este. Și pot să fie energia feminină divină, văd aici. O persoană care caută și gândește foarte mult și față de care nu poți ascunde adevărul. Cine este această persoană cu care tu ai de a face acum? Cine este? O persoană care nu renunță, pentru că văd courtship și wealthy man, un bărbat înstărit. Wealthy man, la baza pachetului. O persoană care te curtează, dar totuși nu există suficientă atracție aici. Ce se întâmplă oare? Vreau să extrag un mesaj din tarot pentru acest unrequited love. Față de cine nu ai tu suficientă atracție sau nu există suficientă atracție. 5 de bâte, 2 de spade. Parcă e nevoie să iei o anumită decizie, să te decizi cu ceva anume și e o decizie foarte grea. Foarte grea. Văd două cărți pentru zodia leu și văd de asemenea și nevoia aceasta de a te detașa, de a pleca, de a găsi cea de-a noua cupă. Ok? Hai să vedem care este situația dintre voi. Care este situația dintre tine și această persoană. Și această persoană se pare că nu renunță la tine. Simte această atracție puternică căreia nu îi poate rezista, pentru că avem magnetic aici. Se simte prinsă și legată de această conexiune cu stringuri, poate chiar invizibile. Poți să faci o rugăciune de eliberare, de tăierea stringurilor și o meditație. Sunt tot soiul de astfel de meditații online. Hai să vedem pentru
tine și această persoană, care sunt mesajele din tarot, mesaje relevante pe care tu trebuie să le cunoști. Văd diavolul, atracție puternică pe care această persoană o are față de tine, dar cred că totuși nu este suficientă atracție din partea ta. Pajul de spade, iarăși energia acestei persoane care îți urmărește fiecare mișcare, te vede în energia aceasta frumoasă a noului de monede, o energie a unui personaj care este independent din punct de vedere financiar, dar și din punct de vedere relațional, ok? Și 2 de cupe. 2 de cupe și pajul de monede. Un parteneriat pe care această persoană și-l dorește. Ok. Cavalerul de bâte este în mintea ta, poate fi un săgetător. Eremitul în sentimentele tale, 3 de monede în acțiunile tale, regele de bâte în mintea sa, 7 de bâte în acțiunile, în sentimentele sale, roata norocului, o arcană majoră în acțiunile sale. Lumea este în surpriza din partea divinității, asul de spade este în sfatul divinității și 7 de cupe, opțiuni, cartea opțiunilor. Da, se pare că te vei elibera de această persoană față de care nu există suficientă atracție. Deși văd că și această persoană nu renunță ușor. Cavalerul de bâte în mintea ta, pasional, pus pe acțiune, ești o persoană pusă pe acțiune, reprezintă cartea săgetătorului, dar poate fi orice semn de foc, deci poți să ai și semn de foc pe harta ta natală. De ce cavalerul de bâte în mintea ta? Ceva ce ți-a trezit interesul și pasiunea și drive-ul și dorința de a trăi. Poate fi o balanță, pentru că văd justiția, dorința iarăși de dreptate, de justiție, de claritate, de corectitudine. Această persoană te privește așa, poate chiar de la depărtare, pentru că văd regele de bâte și regele de bâte este foarte atractiv, arată foarte bine, este destul de... poate să trezească o anumită chimie în orice conexiune, dar de ce regele de bâte, acest semn de foc în mintea sa? Turnul. Ceva se termină aici. Ceva se termină aici. Turnul vine și se prăbușește, da? Pentru că nu s-a construit pe o bază solidă. Este casa Domnului și este ca o atenționare din partea Universului că trebuie să dai mai multă atenție bazei pe care construiești. Eremitul este în sentimentele tale, retras, te gândești foarte mult, analizezi. Cu faetonul poți să-ți dorești chiar să faci o anumită călătorie, să te îndepărtezi, iarăși pentru că îl avem cu eremitul. De ce eremitul? Călătorie, iarăși, cu 6 de spade. Poți să călătorești în această perioadă sau să manifesti o anumită apropiere între tine și această persoană, să călătoriți unul spre celălalt, dar totuși eremitul e...
se autoizolează, se îndepărtează și vrei să lași trecutul în urmă aici. 7 de bâte, această persoană, cum am spus, nu renunță. În sentimentele sale are 7 de bâte. De ce 7 de bâte? De ce 7 de bâte? 10 de spade. Se simte trădată persoana ta. De ce 10 de spade? De ce 10 de spade? Și lăsată pe din afară, se simte singură, te vede precum această împărăteasă. Dar parcă în același timp cu acest 7 de bâte îmi spune mie că parcă nici nu merge în interiorul său, nu meditează, nu se gândește prea mult, pentru că e prea dureros pentru această persoană acest lucru. Parcă luptă împotriva sentimentelor sale. Sau pur și simplu încearcă să nu se gândească, să nu le suprimă sentimentele. 3 de monede este în acțiunile tale. 3 de monede este cartea celui care colaborează și lucrează foarte bine în echipă. De ce 3 de monede? 9 de cupe. Poate te preocupi mai mult de munca ta cu acest 9 de cupe, o dorință a ta împlinită în ceea ce privește munca, în ceea ce privește cariera. Te inspiră ceva anume și îți trezește forța vitală din tine. Te trezește la viață ceva anume. Pentru că văd și acest as de bâte. De ce 9 de cupe? De ce 9 de cupe? Luna. Și judecata la baza pachetului. Mă gândesc să nu fie și un... Da, poți să-ți asculți intuiția în ceea ce privește cariera ta, dar e în acțiunile tale față de această persoană. Parcă ai anumite realizări și în același timp și dezamăgiri în această situație. Și un soi de mândrie văd aici la tine, cu 9 de cupe. Ok. Roata norocului vine în acțiunile sale. De ce roata norocului? De ce roata norocului? Roata norocului aduce schimbare. Eremitul. Și roata norocului la baza pachetului. Ce interesant! În acțiunile sale, parcă și această persoană se va izola, se va îndepărta oarecum și asta reprezintă schimbarea pe care o aduce pe care o aduce universul în viața acestei persoane. De ce eremitul? De ce eremitul? De ce eremitul? Da, 4 de spade, o pauză, 3 de cupe și hierofantul. În același timp, acest 4 de spade, această persoană poate să aibă fecioară pe harta sa natală și se gândește foarte intens la felul în care poate să repare această situație, să vindece această situație, să aibă loc această reuniune între voi și acest angajament serios.
Lumea este în surpriza din partea Universului, un capitol care se încheie. De ce lumea? De ce lumea? 6 de bâte. Și asta îți aduce victorie, vezi tu? Și poate mai mult lucru, mai multă preocupare față de muncă. De ce 6 de bâte? De ce 6 de bâte? Un capitol se încheie cu succes în viața ta și asta reprezintă surpriza din partea Universului, ceva ce îți aduce victorie. Putere, speranță, încredere și ai toată, nu am văzut magicianul, dar ai toate abilitățile, pentru că văd puterea aici. Ai totul pentru a avea succes, pentru a avea posibilitatea să ai succes în această situație. Acum, în ceea ce privește, mai vreau totuși o carte pe această surpriză, care este foarte frumoasă pentru tine. De ce puterea și celelalte cărți pe surpriza din partea Universului? 9 de spade, ceva pentru care tu îți faci griji, dar nu uita că ai toate resursele, ai posibilitatea să ai succes, să închei acest capitol cu succes. Ai tăria, ai puterea de a depăși tot ceea ce reprezintă negativitate în viața ta. Asul de spade este, poate vorbi și despre o victorie, e în sfatul divinității. 3 de monede, iarăși. Ceva la muncă pentru tine. Pentru că văd și acest 3 de monede aici. Regina de monede, în abundență, să te focusezi mai mult pe munca ta, pe cariera ta, pe finanțele tale, pe jobul tău. De ce 3 de monede? Și asta reprezintă soluția pentru tine. De ce 3 de monede? Regina de monede. Și era la baza pachetului. Și 4 de bâte pe casa ta, pe familia ta, pe abundența ta. Asta îți va aduce sărbătoare și bucurie. Interesant. De ce regina de monede? Poate fi un semn de pământ, dar regina de monede reprezintă cartea abundenței. Poate reprezenta de asemenea o femeie, o energie feminină matură și foarte stabilă. De ce regina de monede în sfatul divinității? 2 de spade și 2 de cupe. Un blocaj aici. Dar nu uita că este în sfatul divinității și tu ai soluția. Tu literalmente ai soluția la tine. Trebuie doar să acționezi. În ceea ce privește 7 de cupe din viitorul posibil pentru tine, acesta aduce poate mult timp petrecut pe rețelele de socializare. Da, este și cartea opțiunilor de asemenea. Deci poți să ai mai multe opțiuni dintre care tu să alegi. De ce 7 de cupe? De ce 7 de cupe? Cinci de spade. Ceva din trecutul tău să reiasă la suprafață. De ce 5 de spade în viitorul tău? Lumea. Iarăși lumea. A 3-a oară am văzut-o pentru tine. Și asta, lumea, încheie acest capitol al opțiunilor, al nu știu, 5 de spade poate reprezenta o ceartă, un conflict. Încheie acest capitol și ai parte de victorie aici. Poate chiar în finanțe,
E cineva aici pe care tu sau pentru care nu simți acea atracție și chimie reciprocă. Ok, hai să vedem care sunt mesajele din partea acestei persoane. Mesaje din partea acestei persoane. Mesaje din partea acestei persoane. Îmi e frică să te contactez. Se teme că această persoană că o vei respinge, îi e teamă de respingere. Mă ascund în spatele lucrurilor materiale. Și încă un mesaj din partea acestei persoane. Hai să vedem. Doar unul. Aici. So many things remind me of you. Atât de multe lucruri îmi amintesc de tine și vom fi din nou împreună. Ok. Se pare că această persoană este destul de sigură pe acest lucru. Am să las citirea așa. Da, o citire interesantă pentru tine, vărsător. O persoană pentru care nu simți suficient de multă atracție sau nu mai simți suficient de multă atracție. Nu uita, dacă îți dorești un mesaj personal, poți să-mi scrii pe adresa mea de e-mail, poți să te abonezi canalului dacă rezonezi cu acest mesaj. Eu îți mulțumesc, te mai aștept aici, te îmbrățișez cu drag și recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!